Hei, salutare toată lumea și bine v-am găsit la un episod. Astăzi ne vom juca un nou joc pe canal. Ne vom juca un joc foarte popular, dacă mă întrebați pe mine. Ne jucăm astăzi Planta vs Zombie Replanted. Haideți. Deci, ca să vă explic ce trebuie să faceți, ce trebuie să faci în jocul ăsta este să omori zombie și să iei plante. Și cu acele plante trebuie să omori zombie. Da. Haideți să-i dăm cu gameplay. Probabil o să se miște puțin în lag, dar nu e problemă, pentru că am să rezolv treaba asta pentru episodul următor. Deci da. Plante vs Zombie Replanted. Replantați, dacă e să e așa. Dacă e să o traduci. Și uitați acolo zombie. Da, și noi trebuie să luăm această plantă și să o punem. Deci această plantă trebuie să o punem și să colectăm și soare, ca să avem soarele ăsta e ca sunt ca și bănuții, trebuie să colectezi bănuți ca să pui plante. Și cum zice aici, don't let the zombies reach your house, adică nu lăsa zombie să atingă casa, cum s-ar spune. Așa. Dați și voi acolo un like, un subscribe, un share, că m-ar ajuta destul de mult și la creșterea canalului și la creșterea comunității. Da, deci, mamă, să-mi bat piciorul. E, da, la băta soare nu mai dă. Uit odată un soare aici, hai să punem aici. Da, deci stăm pe spate. Stăm pe spate. Opa, mi-a dat sunflower. Mi-a dat o floare nouă, pe nume Sunflower, gives you additional sun. Deci, ce face floarea asta? Ne dă soare în plus. YouTube Gameplays House, adică casa noastră, casa mea, cum ar veni. Așa. Sunflower are extremely important plant. Ok, am vrut să pun aici, nu aici. Dar ok. Am luat soare. Trebuie să punem at least cel puțin 3 de ăștia așa. 3 sunflower. Mai multe sunflower ai. Dacă ai mai multe așa, da, n-am mai citit. Ok. Da, știu să joc. Știu că nu sunt așa de slab la tot. Hai să dăm și noi pe un aici. Bă, da, de ce nu mai vin zombie? Hai să spunem așa, mai câte una. Hai să punem pe 0,5 să ne mișcăm și noi mai repede, să avem timp. Ar cam trebui să punem și un de ăsta, nu mai știu cum se numește floarea, dacă știți. Floarea, planta, dacă știți cum se numește, să-mi ziceți, că nu mai știu. Mi-am adus aminte, e pea shooter. Să punem pea shooter și aici. Nu, ăsta, punem sunflower aici. Am pus prost aici, acum asta e. Luăm de ăsta, punem așa, punem pea shooter. Luăm soare. Să-mi spuneți în comentarii ce ați mai vrea să vedeți la episodul următor. Hai să mai punem un sunflower. Punem și un pea shooter pe aici. Mai punem un pea shooter. Nu, dar ce formație. 3, mamă. Brains.
creiere. Nu, vreau să... n-am bani destui pentru pea shooter, ok. Asta luăm noi bani pentru pea shooter, nu-i problemă. Deci avem bani pentru pea shooter. Și hai să punem un pea shooter aici. Că vine zombie. Avem aici un zombie. Ce vreau să pun? Un pea shooter. Pun un pea shooter. Da. E cam problemă. Ok. Nu-i problemă. Nu-i problemă de război, hai să punem și un pea shooter aici. Sunflower, I don't know. Cam greu să mișcă ăștia. Nu știu, pea shooter? A huge wave of zombies. Un mare val de zombie vin spre noi. E clar. Vine marele val de zombie. Hai să luăm aici. Opa. Da. Punem pea shooter aici. Punem sunflower să ne dea soare. Avem nevoie pentru pea shooter și sunflower. Adică floarea soarelui. Opa! Ne-a dat o plantă nouă. Cherry, nu știu cum. Da, scuzați dacă se aude sunet pe fondal. Iertați-mă. Cherry bomb, adică bombe de cireșe. Blows up all zombies in... deci... Ce face planta asta mai pe scurt? Da, dacă e să traduc pentru cei care nu știu engleză. Nu știu cum... Doamne, cum îi ziceam, mă? Explodează toți zombii într-o anumită arenă. Nu arenă, aree. Hai să vedem, next level. Ok, hai să punem așa, fiți atenți. Punem așa, sunflower. 150 cherry bombu. E cam scumpicel, cherry bombu. Cherry, nu contează. Shelly, dă-ne nouă banii. Avem 75 de bănuți. Trebuie 100 pentru... Vin ăștia. Zombuleții. Punem aici un pea shooter. Punem pea shooter, bun. Facem așa. Una de sunflower, una de pea shooter și una de cherry bomb. Da, o să ne ia ceva, nu o mai facem. Punem cum ne vine. Dați băieții bătaie, dați. Mamă. Hai mai repede, pea shooter. Că vine zombie în pana mea. Opa, să iau sunflower-ul pentru puncte. Mamă, dar n-am strâns puncte destule pentru ăsta. Mamă, că nu-mi vine, mă. Cherry bomb. Uite, avem puncte destule. Hai să punem încă un pea shooter.
Mamă! Să mișcă bine. Hai frate, pune. Pune, dă-i. Dă-i tată, dă-i. Asta e level 3 dacă nu mă înșel. Ok, avem destule puncte, e bun. Hai să punem și un sunflower. Brains. Mame, mai taceți zombiurilor. Bine, ar trebui să tac și eu pentru că, na. Să vedeți mai mult gameplay, dar, na, trebuie să și vorbesc ca să auziți. Vine un mare val de zombie. Se apropie. Un mare val de zombie. Marele val. Ok, deci în partea aia avem, în partea de dreapta avem, partea... Bine. Sus cum ar veni avem. Mai punem aici un pea shooter. Punem și un cherry bomb. Hai, ce prost-s. Ce prost-s! Am crezut că stă până vin zombie, gen. Dar sunt prea prost. Ca și copil. N-ai cum așa ceva. Ne-a dat o plantă nouă. Care se numește... Să vedem... Walnut. Blocks off zombies and protects your other plants. Blochează zombii și protejează celelalte plante ale noastre. Da, băieți, deci cam atât a fost, cam atât a să fie cu videoul ăsta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe pentru că m-ar ajuta foarte mult. Și eu am fost Fabi și ne revedem la episodul următor. Pa, pa!